Bun găsit, dragi prieteni, la lecția de tarot dedicată arcanei majore din tarotul de Marsilia, numărul 11, arcana intitulată Forța sau Puterea. Vă reamintesc că prin regula picturală a arcanelor, ceea ce este în stânga unei cărți reprezintă trecutul, introvertirea și pasivitatea, ceea ce apare la dreapta unei cărți reprezintă viitorul, extrovertirea și acțiunea. Ceea ce apare în partea de sus a cărții reprezintă spiritualul și divinul. Ceea ce apare în partea de jos a cărții reprezintă concretul, viața materială. Capul unui personaj din tarot reprezintă intelectul, iar corpul personajului reprezintă acțiunea. În această arcană avem o femeie care încearcă să îmblânzească un leu. De fiecare dată când un animal apare într-o arcană de tarot, aceasta ne transmite un mesaj legat de instinctele și impulsurile noastre. Animalul este un simbol al impulsurilor și al instinctelor. Cu un personaj care îmblânzește gura unui leu, este cu siguranță o metaforă și mesajul este de a ne îmblânzi instinctele și impulsurile. Ce este interesant în raport cu regula picturală, observăm că leul iese de sub rochia personajului și nu se revarsă pe partea cealaltă. Leul nu este vizibil între bordura stângă a arcanei și personaj, ceea ce simbolizează că leul intră în întregime între picioarele femeii. Această iluzie optică ne îndeamnă să percepem leul ca un leu interior, nu ca pe unul adevărat, ci ca un simbol al instinctelor și impulsurilor pe care trebuie să le controlăm. Faptul că la stânga arcanei leul este ascuns, dar apare la dreapta arcanei, indică că leul din trecut, introvertit și pasiv, devine o energie care ne posedă în prezent și se va manifesta în viitor. Scopul forței este să scoată, să exteriorizeze această energie interioară care vine din trecut pentru a o aduce la lumină și să acționeze în direcția acestei energii, să o gestioneze, să o controleze pentru a realiza ceva concret. Vezi piciorul femeii și al leului pe sol, pe planul material, ceva care nu va mai fi doar în interior, ci care se va manifesta și în exterior. Arcana Forța este asociată cu munca autonomă, cu patronajul, cu controlul oricărei energii, cu creativitatea, cu latura artistică, cu cineva care își exteriorizează energia interioară pentru a crea în exterior ceva frumos, ceva mișcant sau ceva bulversant. Arcana Forța poate fi de asemenea asociată cu o activitate terapeutică. Vezi acțiunea mâinilor, o activitate care mângâie, liniștește sau care contrar domină. Poate fi asociată cu o muncă psihanalitică, cu o lucrare cu sine însuși, asupra emoțiilor, asupra amintirilor, asupra sexualității, pentru a deveni arhitectul propriului viitor. Cum să înțelegem această arcană în timp scurt? Trebuie să fim capabili să o reducem la expresia sa simplă, la simbolismul cel mai profund, care poate fi rezumat în 3 cuvinte cheie: realizare, îmblânzire, energie. Să le privim pe rând pentru a le înțelege mai profund. Arcana Forța este în legătură cu ideea de realizare, dar trebuie observat că acest cuvânt cheie are 2 sensuri: realizarea a ceva, a unei întreprinderi, realizarea unui proiect, a unui vis, deci realizarea foarte concretă prin manipularea materiei, dându-i o formă concretă care poate fi vizibilă în viața noastră. Un alt sens al cuvântului realizare face referire la realizarea interioară, împlinirea și dezvoltarea interiorizată, prin care persoana devine capabilă să gestioneze energia care o animă sau să gestioneze sentimentele și emoțiile care o animă. Și pentru că persoana devine capabilă să-și gestioneze această energie interioară, va ajunge și la o realizare concretă în viața exterioară. Arcana Forța poate reprezenta o lucrare asupra leului interior pe care îl purtăm fiecare dintre noi. Această lucrare este importantă în dimensiunea psihologică și psihică. Arcana Forța ne arată dacă și cum cineva lucrează asupra lumii sale interioare pentru a o dresa.
faimosul leu care poate fi văzut în arcană, indiferent că este în interior sau în exterior, căutăm să-l îmblânzim pentru a face ceva util, pentru a face ceva sfânt, pentru a face ceva care ar putea să ne susțină în evoluția noastră ca suflet. Într-un tiraj, arcana 11, forța, arată consultantului că este pe cale să îmblânzească o energie sau să îmblânzească o materie pentru că caută să creeze și să realizeze ceva. Când arcana apare inversată sau este analizată din energia ei negativă, se poate vorbi de un război sau de o luptă, se poate vorbi de o muncă în care se depune foarte mult efort pentru a realiza ceva, se poate vorbi de obstacolele întâmpinate. Arcana ne vorbește de îmblânzirea dificilă a energiei cu care se lucrează. Al treilea cuvânt cheie, energie, al acestei arcane face referire directă la leul care iese dintre picioarele personajului feminin. Dacă vorbim de o energie interioară, de o emoție, o senzație, un instinct sau de o energie exterioară, precum întreprinderea a ceea ce vrem să realizăm, arcana forța reprezintă acele energii puternice pe care vrem să învățăm să le gestionăm pentru a realiza ceva care este important pentru noi. Datorită acestor trei cuvinte cheie, realizare, îmblânzire, energie, într-un tiraj, arcana poate reprezenta întreprinderea sau locul în care persoana lucrează sau poate reprezenta munca autonomă. Pentru că leul iese dintre picioarele personajului, leul simbolizând focul, putem face legătura cu sexualitatea și energia focului intern sau cu energia focului extern, precum un incendiu, o explozie. Arcana forța ne îndeamnă să învățăm să folosim energia creatoare a focului pentru a ajunge să facem ceva util. Poziția mâinilor pe gura leului ne poate indica o luptă în care focul poate deveni un incendiu și o explozie, o luptă care poate să se transforme în război. Dacă războiul interior, cel al emoțiilor și gândurilor, sau războiul exterior, cel al relațiilor, durează prea mult și dacă energia nu este controlată, atunci ea se epuizează. Arcana forța inversată într-un tiraj sau analizată din perspectivă negativă poate indica pe cineva sau ceva care își epuizează energia pentru că este într-un război de mult timp, poate indica pe cineva care nu își controlează energia și ajunge să sufere de o explozie sau un incendiu în sensul propriu sau în sensul figurat, în interiorul său sau în exteriorul său. Arcana forța, puterea, numărul 11, este prima carte a celei de-a doua serii zecimală. Ea este cea care deschide calea energiilor subconștiente. De remarcat că aceasta este singura carte din arcanele majore care poartă această caracteristică, numele ei este scris în partea stângă a cărții, iar în partea dreaptă sunt puse 20 de linii ca un resort, ceea ce permite noii energii să-și ia un elan. 20 este numărul arcanei judecata, arcana care termină a doua serie zecimală. Aici vom vedea relația strânsă dintre prima carte și cartea de sfârșit a ciclului zecimal. Forța deține orice lucru potențial pe care judecata îl va recunoaște, apariția unei noi percepții sau a unei noi conștiințe. Mesajul forței este destul de clar. În primul rând, conștiința va suferi o relație cu forțele instinctive. Vezi dinții leului în pălăria femeii. La fel ca și magicianul, omologul din prima serie, reprezentantul instinctelor, corespunzător primului ciclu zecimal, magicianul acționează de la brâu în sus și își antrenează intelectul pe masa de lucru, iar forța acționează de la brâu în jos, permițând instinctelor profunde să interacționeze cu puterile ei mentale și instanțele spirituale ale ființei sale. Alte detalii care o leagă de arcana 1 este pălăria în forma cifrei 8 sau un simbol emblematic al infinitului receptiv, precum pălăria magicianului,
Dar pălăria forței se deschide la vârf și pare să aibă aripi, motiv care ne amintește de imaginea vulturului care apare în arcanele majore 3, 4 și 21. Inteligența forței este gata să-și întindă aripi în spațiu și în cosmos. Ea a primit sprijin din singurul ei picior vizibil, cu 6 degete, corespunzând, pe de o parte, la cele 6 puncte roșii ascuțite de pe pălărie, 6 dinți negri ai animalului și celor 6 degete de la mâna magicianului. Putem vedea asta ca pe o putere specială, pentru a o ajuta să se conecteze la energia activă a Pământului. De aici putem deduce că resursele ei sunt frumusețea, sublimul și plăcerea. Unghia de la degetul mare al piciorului, precum și unghia de la degetul mare al mâinii, sunt vopsite în roșu. Amintiți-vă că unghiile de pe corpul uman reprezintă eternitatea, pentru că continuă să crească după ce au fost tăiate, chiar și după moarte. Vitalitatea intensă a forței este arătată în roșul de pe unghiile ei. Cei 6 dinți ai leului și cele 6 puncte roșii din pălăria forței fac trimitere la arcana 6, arcana alegerilor. Ce alegem? Instinctele sau inteligența? Arcana forța, intitulată și puterea, este conștientă din cap până în picioare. Putem spune că este însăși puterea conștiinței, sub aspectul său ca o balama între partea de sus și partea de jos, între energia ei spirituală și energia ei instinctivă. În jurul ei nu a fost desenat un decor anume. Singurul lucru pe care îl are este o bucată de pământ galben, arat, în care se face o muncă cognitivă. Ea nu este plasată în spațiu sau timp, ci este ancorată în realitatea prezentă ca o manifestare a unei surse de energie pură. Toate activitățile ei se concentrează pe relația cu animalul, unde culoarea galbenă a înțelepciunii se intersectează cu părți de culoarea pielii. Reîncarnarea sufletului în natura animalului și invers, acea natură animalică care lasă loc și pentru comunicarea cu sufletul. Forța lucrează cu mâinile goale, captând natura animalică, întruchiparea inconștientului și a propriului ei gen fizic. Capul animalului se află în dreptul pelvisului femeii. Relația ei cu forțele sale deschid un câmp cu numeroase interpretări. Mâna din partea stângă a noastră atinge botul animalului, dar nu pare să-l țină, să-l apese sau să-l forțeze. Cele 8 puncte negre desenate pe bot arată că nu există niciun motiv pentru a schimba această sursă de energie animalică. Este perfectă așa cum este. Dar în funcție de înțelegerea sau neînțelegerea atinsă prin minte, va apărea creativitatea și iluminarea sau vor apărea obstacolele și inhibițiile. Forța ne învață că în relația noastră cu natura animalică atingem probleme esențiale și nu ar trebui să negăm această parte a noastră. Acesta este și motivul pentru care cei 6 dinți negri și ascuțiți ai animalului pot fi văzuți din nou prin cele 6 vârfuri roșii ascuțite de pe pălăria personajului. Natura înțelepciunii ascultă răcnetul animalului, iar animalul ascultă influența minții. Acesta este idealul forței, o motivație în care mâinile dansează cu botul într-o formă perfectă de comunicare a numărului 8, eternitatea. Dacă interpretăm mișcarea mâinii și a botului ca o contradicție, ca o luptă pentru putere, poate fi interpretat aici tot genul de dificultăți. Roșul degetului mare și al limbii reprezintă vărsarea de sânge într-o luptă, sursa de energie sexuală care a fost suprimată și în contrast cu natura animalului care taie sufletul. Atunci putem vedea o linie pe gâtul femeii. Este ca și cum ar fi fost tăiat. Frânghia corsetului care îi se înfășoară în jurul pieptului poate fi asociată cu barele unui grilaj, care simbolizează închiderea inimii, cauzată de suprimarea dorințelor și instinctelor.
În acest moment, trupul ei este împărțit în bucăți. Persoana este victima abuzului sexual, a unei traume sau a unei educații rigide, mutilante sau toxice. Cu toate acestea, detaliile pe care tocmai le-am analizat pot fi interpretate și pozitiv. Crucile de pe pieptul femeii sunt alcătuite din 4 linii materiale, care se întind de la stânga la dreapta, reprezentând natura animalului, și intersectează cele 5 linii spirituale, care se întind de la dreapta la stânga, reprezentând munca conștiinței. Aceste 9 linii și culoarea galbenă se referă la al 9-lea nivel al acestei serii zecimale, Soarele, arcana 19, în care putem vedea gemenii, unul este sufletul și unul este animalul, realizând împreună, în dragostea desăvârșită, o construcție nouă. Linia de pe gâtul femeii poate fi un colier, pentru că gâtul este locul exprimării reale și al vorbirii, care nu vine doar din intelect, ci și din profunzimea umanității. Un discurs în care atât conștientul cât și subconștientul își găsesc armonie. Linia de pe gâtul femeii poate indica că spiritul și mentalul se pot detașa ușor de corp, de instincte, de latura animalică și de materialitate. Pe chipul leului descoperim o mică lună în fază descrescătoare, care indică că puterea leului, instinctelor, este în descreștere. Leul privește spre chipul femeii, spre conștiință, dar femeia pare să nu-l observe. Femeia din arcană pare să-și domine instinctele, țintind un obiectiv pe care îl vom descoperi în arcana următoare, arcana 12, spânzuratul. Dacă împărțim arcanele majore în 3 linii, a câte 7 coloane, vom vedea că leul din arcana 11 privește în direcția leului din arcana 21, indicând scopul final, acea forță liniștită. Între toate animalele desenate în tarot, leul, care poate fi văzut în arcana forța și în arcana lumea, este singurul animal care poate mânca oameni. Femeia își poate găsi armonia cu ea însăși, reprezentând cea mai nobilă dimensiune a sufletului, care trece puterea miracolelor. Dar aceeași forță liniștită o putem descoperi și în arcana 2, Papesa, pentru că, prin legătura numerologică, 11 este format din 1 plus 1, care fac 2. Se poate ușor observa în această mandală de 3 linii a câte 7 coloane că arcana forța este centrată. Arcana nebunul, neavând un număr, este exterioară acestei mandale. Ea poate circula printre toate cărțile. Dacă trasăm linii, vom vedea cum 1 trece prin forța, arcana 11, pentru a ajunge la 21. Și dacă adiționăm 21 cu 1, obținem 22. Obținem numărul arcanelor majore din tarotul de Marsilia. La fel se întâmplă cu toate celelalte arcane. Papesa și judecata, 2 plus 20 fac 22. Caleașca și diavolul, 7 plus 15 fac 22. Justiția și temperanța, 8 plus 14 fac 22. Și așa mai departe, vom obține mereu suma de 22. Singura arcană care nu poate fi adiționată cu o alta este arcana 11, forța. Bineînțeles, ea poate fi adiționată cu ea însăși și obținem 22. Sau cu arcana nebunul, care este a 22 arcană, și obținem 33, un număr cabalistic cu multiple simbolistici. Dar ceea ce observăm din această mandală este că, trecând de la o arcană la alta, va trebui să trecem prin această forță și energia forței, nu prin forța brutală, dar prin energia de control și dominare a emoțiilor și instinctelor, pentru a avansa. Forța, marele arcan al centrării în sine, ne vorbește despre puterea interioară mai degrabă decât cea exterioară. Energia vitală și prezența, iată marile ei calități. Autonomia este cuvântul cheie în întâlnirea acestui arcan, iar prietenia, vibrația ei cea mai înaltă.
Când suntem în forță, suntem conectați la sursă, suntem aliniați, centrați și rezistăm. Arcana Forța îți aduce această întrebare: tu, de unde îți iei energia? Forța vorbește despre începutul unei activități sau al unei etape în viață care este pusă sub semnul instinctului sau al creației. Se poate referi și la problemele instinctelor sexuale sau la apariția uneia dintre centrii dominanți ai unui individ care până acum a fost ascuns și acum caută o oportunitate de a se arăta pentru prima dată. Trebuie să ne întrebăm dacă tânăra din Arcana Forța lasă animalul să se dezvăluie sau dacă încearcă să-l controleze. După ce a suferit o boală sau a încheiat un ciclu, forța reprezintă întoarcerea energiei vitale. Arcana simbolizează curajul ce domină încercările, libertatea de acțiune, încrederea în sine, stăpânirea pasiunilor, voința ce aspiră la curățenia morală. Adevărul rezultă din faptul că adevărata putere se bazează pe secretul profundei armonii interioare. Sensul pozitiv al arcanei semnifică un suflet puternic, forță morală opusă violenței, stăpânire de sine, virtute, curaj, calm, energie, pasiune, ambiție, optimism. Sensul opus semnifică orgoliu, brutalitate, impulsivitate, nerăbdare, manie, cruzime, tiranie. Zodia care emană cea mai multă forță în astrologie este zodia Leu, care ne oferă spre învățare poziția de conducător, acea poziție a puterii care foarte ușor poate degenera ducând la orgoliu și grandomanie. Puțini sunt cei încarnați în zodia Leului care au calități deosebite și reușesc să-și păstreze modestia, fiind capabili să-și aducă aminte de spusele lui Isus adresate apostolilor. Aceia dintre voi care vrea să fie mai marele vostru, trebuie să fie slujitorul celorlalți.